Prima mea întrebare când m-am gândit că trebuie să-mi fac acte a fost ce companie să selectez în care să am încredere, că o să ducă procesul la bun final și că o să mă ajute pe tot procesul. Ei bine, eu am apelat la Documente MD și chiar mi-au soluționat toate întrebările vis-a-vis de acte. Noi am început un proces destul de complicat, ținând cont de actele pe care eu le aveam și istoricul familiei și soț și diferite certificate. Noi am început de la transcrierea certificatelor de naștere, certificatelor de căsătorie și actele care au survenit după. Am ajuns până la cetățenie, până la pașaport, buletin, inclusiv acum și alocații pentru copii. Ce vreau să spun de fapt, ca și clienta acestei companii, este că în afară de faptul că colegii și toți de la Documente MD sunt foarte, foarte buni experți și te ajută pe parcursul drumului să obții ceea ce îți dorești, dar mai este și ușurința procesului, adică nu trebuie să-ți bați capul când și ce trebuie să faci, pentru că o să te sune la timp, pentru că o să te duci la București sau oriunde într-un automobil super confortabil, pentru că știi exact că o să-ți îndeplinească sarcinile. De aceea, da, cred că dacă aș fi să aleg, aș alege încă o dată Documente MD și vă sugerez tuturor celor care vă gândiți să faceți ceva cu actele, să veniți la Documente MD și să mă pomeniți de bine, pentru că o să vi se rezolve toate întrebările și provocările cu foarte buni experți, foarte rapid și ușor, o să vă placă procesul.